Care-i treaba? YouTube. Iar am lipsit 5 luni de pe platformă. Nu reușesc, fraților, să fiu consistent cu postatul ăsta o dată pe săptămână. Dar azi mi-am făcut curaj. Am luat camera în mânuță. Mă îndrept către sală. Georgica vine și el acum, colegul meu de antrenament. Deci, azi o să avem un antrenament de pull. În ultimul vlog, dacă țineți voi minte, dacă nu v-ați uitat, dați un ochi, v-am zis că urma să schimb rutina mea de antrenament, să trec de la clasicul bro split la un push-pull legs, pentru că simțeam nevoia unei rutini cu frecvență mai mare. Deci, momentan aveam fiecare grupă musculară de 2 ori în decursul a 10 zile. Facem push-pull, off, legs, off. Momentan am, dacă nu mă înșel, 5 sau 6 săptămâni de când am început rutina asta push-pull legs. Dieta a rămas în mare parte neschimbată, după cum știți, metoda mea clasică, metoda mea. Astea fiind spuse, ne îndreptăm rapid către sală. Azi avem cheia, deci avem sala toată pentru noi. Oricum, hai să trecem la treabă. O să începem cu îndreptările, o să fie nebunie. Ultima dată am reușit 200 de kg ori 9 repetări. Să vedem dacă reușim azi să batem logbook-ul și să facem un 10 repetări sau, de ce nu, un 2-20 ori 4 sau 5. Cu execuția cu care v-am obișnuit tot timpul, tight și deep. Hai, ne vedem în sală. Nu știu dacă o să fac un voice-over la asta. Dacă n-am chef să vorbesc în timp ce fac antrenament, o să fac un voice-over. Dacă nu, vă mai explic eu pe parcurs una alta. Băi, să știți că cu cât stau mai departe de camera asta, cu atât îmi vine mai greu să vorbesc. Iar pentru cei care m-ați întrebat de 1000 de ori de ce am tot timpul ochelari în vlog, nu-i pentru că sunt spart. E pentru că eu am ecranul în partea asta și îmi vine tot timpul să mă uit în ecran și nu în obiectiv. Deci, în mod normal, m-ați vedea așa tot timpul și puțin cam weird. Deci, ăsta e motivul ochelarilor. Hai, see you later, alligators. Bun. Deci după asta, ăsta a fost 140. Mai facem unul cu 160 să vedem cum se simte. După care cred că 180 o să fie primul working set. Și în funcție de cum se simte ala, de ce dacă mă duc în 200 sau chiar mai mult, da? După cum îl simt pe asta, nu cred. Hai. Cum are rândul lui Georgica. Măi, o chestie importantă care v-am mai zis-o și în trecut. Având în vedere că avem doar 2 seturi de lucru și încercăm să mergem all out pe seturile astea, adică efort maxim, seriile de încălzire nu o să fie atât de intense. Adică înainte aveam serii de încălzire care ajungeau la 30 de repetări. Chiar e o chestie care mă epuiza efectiv și îmi fura foarte mult din energia și efortul pe care l-aș fi putut depune în seriile de lucru. Deci aici, urcând progresiv cu greutatea, am făcut 3 sau 4, nici nu mi-aduc aminte cât am făcut 140. O să mai fac 2 sau 3 cu 160, iar apoi de la 180 încolo, în funcție de cum simt greutatea, decid dacă o să fie un top set sau fac o singură repetare și continuăm să urcăm în greutate. Asta e o chestie importantă pentru că eu personal consider că am irosit ani la rând energii în niște încălziri care efectiv nu-și aveau rost. Adică atâta timp cât simți greutatea, simți că te poți mișca ok, nu simți niciun fel de deranj, ești good to go. Deci 2-3 repetări arhi suficiente, chiar și una.
Bring it on. Hai să creștem în greutate. Și altă chestie. Tot timpul deadlift în șosete, ca să poți să simți solul. Vreau să vă văd cum ridicați 200 de kg la îndreptări cu easy-uri în picioare. De ajuns. Ne ducem în 180, dar cu grijă. Step by step. Bă, nu știu dacă urc la 200, am simțit o leacă. 8 a fost, nu? Am numărat. Sometimes It's maybe good, sometimes maybe shit. Dau în pula mea. Mă, m-am stors total. Dar ce bine am plecat? Doamne Dumnezeule! Asta a fost back off set. Dăm te-bar după aia. Tot așa ne încălzim. 2-3 serii de feeling, după care 2 working set-uri. Eu ca top, săptămâna trecută am avut 6 plăci, 8 sau 10 repetări, nu? Cam așa. Deci azi încercăm ori 6 jumate, ori vreo 12 cu 6. Da. 6 jumătate, sincer. Da. Cel mai puternic anabolizant. Asta e al 3-lea exercițiu. Aici trecem pe unilateralul.
ramat cu gantera unilateral. Iar m-am blocat, tare prost, frate, tare prost. Băi, pe scurt, ramat cu gantera unilateral ca să lucrăm fiecare parte a dorsalului în mod individual. Aici o să avem nevoie de un singur feeder set, îl fac cu 47 de kg. Asta e cea mai mare ganteră, după care o să folosim din nou elasticul ăla care l-ați mai văzut voi în clipurile mele și o să facem o ganteră de 67 de kg. Iar cu aia o să facem două seturi, dacă în range-ul de 6-10 repetări. Asta cred că îl ținem în maxim 6 repetări, cât să simțim un pic greutatea. Stretch-ul, vedem care e situația. Bun, am vorbit destul. Lego. Hai, mă! Bun! Rondeluțele post-workout. Băi, azi avem, cel puțin eu, nu știu, tu ai high carb? Sau High carb. Avem amândoi high carb și am 40 de grame de rondele care sunt nemaipomenite, deci le aștept ca... Doamne! Fuck! Trebuie workout. Băi, chiar recent am văzut vlogul lui John Meadows, pentru care îl urmăriți. Și avea, vorbea în vlogul ăsta despre combinația de carborapid și esențial amino. Arătase un studiu unde participanții, timp de 14 sau 12 săptămâni, folosiseră undeva la 10 grame de esențial amino plus vreo 20 de grame de carborapid. În cazul studiului respectiv era Gatorade, deci nu un carbohidrat foarte ieșit din comun. Iar la final de studiu, grupul placebo au avut 2,2 kg de masă musculară câștigate, iar grupul cu amino esențial plus o sursă de carbohidrat simplă au avut 4,4, deci dublu gains-urilor, să zic așa. Chiar dacă îl găsesc, o să pun link-ul în descriere să dați un ochi. Super, super interesant. Bun, hai să-i dăm vizual. Am mâncat destul picat. Îi mai dăm un pull down, tot așa două serii, un singur set de fil, iar aici, nici nu mai pot vorbi, aici o să-i dăm mai mult pe stretching, să întindem cât mai bine mușchiul, nu mai este nevoie de niciun fel de exercițiu brutal și efort all out.
6. Aroganță a fost asta. Cred că așa se aici. Oricum nu aici vreau să ajung. Greu. Proastă decizie să pun 3 de 20. Trebuia 2 de 20 și 1 de 10. Mamă! Și aici se conclude partea de spate. Voi pentru biceps, ce zici să-i dăm? Cred că o să-i dăm... Vrei pe cabluri? Da, 2 seturi la cabluri, cu bara dreaptă. Și individuale. Și 2 seturi unilaterale. Cred că o să punem banca, să facem cu banca înclinată un fel de scot și îi dăm cu fiecare braț unilateral 2 serii de câte 12-15 repetări, cât mai concentrate. Și cam asta e. Cam cu asta concludem antrenamentul ăsta de pull. Mâine avem off, mâine fiind luni. Și numai bine toată lumea vine și își face antrenamentul de piept liniștit, pentru că noi stăm acasă. Iar marți avem legs. Dacă reușesc să filmez și picioare, dar marți cred că e destul de aglomerat. Hai să vedem ce facem și la biceps. Let's go! Sus. Îi mai dăm 2 seturi cu gantere, stil scot, unilateral, poziționăm banca înclinată, light și am terminat. Nu mai reușesc, mai gândesc, nu mai zic nimic, doar execut. Cam aici se încheie și vlogul de astăzi. Băi, eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să loviți butonul ăla de subscribe, că am 6.000 de un an de zile, fraților, nu mai ajung și eu la 10.000 odată. Mă ia depresia și eu chiar încerc, credeți-mă, eu chiar pun suflet în vlogurile astea. Ați văzut că editurile mele au devenit din 5 mai bune, de la primul vlog până la, nu știu, cred că am vreo 60 de vloguri. Aș dori să apreciați efortul depus de mine, să-mi dați un subscribe, să-mi dați un like, să-mi dați un follow pe Instagram. O să vă pun aici în colț sau acolo. Folosim doar 40 de grame de izolat post-workout, pentru că avem intra sau pre-workout niște esențe la amino, 10-15 grame. Dacă e disponibil EAA Core, avem 15 grame, dacă nu luăm 10 pastile de AminoJax și
suntem tot pe acolo. După care 40 de grame de rondeli, pentru că azi e o zi de high carb și o să termin ziua undeva pe la 600-700 de grame de carbo. Pentru că ieri am făcut un antrenament de push, iar performanța mea a fost una dezgustătoare. Vă pup și ne vedem în vlog următor. Sper să mai am curajul și buna voință să mai filmez un vlog săptămâna asta. See you soon, bestilor!